Bun, știu exact unde vă aflați chiar acum. Este o zi dogoritoare de iulie, stați acolo în mijlocul grădinii, cu soarele bătându-vă direct în creștet și vă uitați cu inima strânsă la roșiile alea, cu frunzele complet triste și pleoștite. Vă vine să faceți ceva instant, nu-i așa? Ei bine, în acest ghid vizual vom explora de ce acel prim instinct protector pe care îl aveți s-ar putea de fapt să le facă mult mai mult rău. Deci, vă uitați la roșii, la ardei, la castraveți, cum efectiv suferă în arșița miezii. Și care e primul nostru impuls, complet uman de altfel, să punem mâna pe furtun sau pe o stropitoare și să le dăm rapid o porție de apă. Un fel de duș răcoritor, pentru că vrem să ajutăm, corect? Dar, și aici e marele nostru dar, țineți-vă bine, acest instinct super bine intenționat în realitate pur și simplu vă fierbe plantele. Știu, sună complet contraintuitiv, dar haideți să vedem ce se întâmplă sub pământ. Noi avem intenția clară de a le răcori. Însă, când aruncați acea apă în mijlocul zilei, o stropire așa la repezială, apa aia abia dacă atinge solul. Rămâne fix la suprafață, pe pământul fierbinte. Și știi ce face asta? Păcălește rădăcinile plantei. Le face să rămână sus, foarte aproape de suprafață, ca să prindă umiditatea aia trecătoare. Iar sub soarele de iulie, acel prim strat se usucă extrem de rapid. Astfel, în loc să le hidratăm, le aducem rădăcinile direct într-un cuptor încins. E rețeta perfectă pentru un stres termic absolut uriaș. Ca să înțelegem de ce fierbem planta, hai să facem o scurtă și interesantă lecție de biologie despre cum se răcorește ea singură. Nu cu dușuri externe. Planta are un ciclu intern absolut genial. Pasul 1, rădăcinile ei, cele adânci, găsesc apă jos în pământ. Pasul 2, apa asta călătorește rapid prin tulpină direct în sus, în frunze. Iar pasul 3, și aici e magia, apa se evaporă prin frunze, trăgând căldura afară din plantă și răcorind-o. E fix același principiu prin care transpirăm noi ca să ne reglăm temperatura corpului. Piesa centrală a acestui întreg sistem, stomatele. Gândiți-vă la ele ca la niște pori microscopici de pe suprafața frunzelor. Sunt efectiv aerul condiționat încorporat al plantei. Dar uite unde apare dezastrul în iulie. Când avem acele rădăcini superficiale de care vorbeam, cele încurajate de stropirile scurte, și ele nu mai găsesc brusc nicio picătură de apă, planta intră direct în panică. Închide instant aceste stomate ca să nu piardă și ultima resursă de apă. Și ghiciți ce se întâmplă? Aerul condiționat s-a oprit complet. Fără evaporare, căldura internă explodează, iar planta se supraîncălzește în ritm alert. Bun, deci cum reparăm toată treaba asta? Nu o facem aruncând cu sfaturi la întâmplare, ci reparând direct acest mecanism biologic. Asta ne aduce la prima noastră regulă de aur, udarea profundă. Vrem să ținem acele stomate deschise și aerul condiționat pornit toată ziua, da? Asta înseamnă că trebuie să udăm abundent dimineața de vreme, când totul e mai rece. Și atenție, apa merge direct la baza plantei, niciodată peste frunze. Dacă udați frunzele în bătaia soarelui, le transformați în lupe care efectiv ard planta și, pe deasupra, lăsați ușa deschisă pentru o grămadă de boli. Dar s-ar putea să vă întrebați, ok, dar de unde știu eu sigur că am udat destul? Răspunsul stă în numere, 8 până la 12 cm. Și chiar vă provoc să faceți acest test tactil. Luați o mică mistrie, după ce ați udat, săpați un pic lângă plantă. Dacă pământul nu e ud bine la cel puțin 8-12 cm adâncime, ei bine, ați udat prea puțin. Dacă e ud doar la suprafață, sunteți tot în zona de pericol. Apa aia trebuie să ajungă adânc, exact acolo unde planta are nevoie de o ancoră puternică. Odată ce ați dus apa aia adânc în sol, trebuie să o blocați acolo, să nu o lăsați să se evapore în câteva ore. Aici intră în scenă regula numărul 2. Trebuie să creăm un scut de protecție. Nu lăsați niciodată solul dezgolit. Scutul ăsta e de fapt mulciul. Puteți folosi materiale super accesibile, paie curate, iarbă uscată, dar fiți 100% sigur că nu are erbicide pe ea, frunze tocate sau un strat generos de compost matur. Dacă puneți acest scut după o udare adâncă de dimineață, va funcționa fix ca un capac. Ține umezeala și răcoarea la rădăcini, chiar și la apogeul caniculei. Totuși, stați puțin că este un detaliu absolut critic aici. Mulți grădinari ratează fix partea asta când folosesc mulci. Lăsați spațiu în jurul tulpinii. Mulciul e fantastic, e un adevărat erou în grădină, dar dacă îl strângeți și îl urcați direct pe tulpina roșiei sau ardeiului, creați o saună umedă fără niciun pic de aer. E evitație garantată pentru putregai și ciuperci. Regula e simplă. Trageți mulciul un pic înapoi, lăsați un inel liber de câțiva centimetri ca tulpina să poată respira. Haideți să facem un mic pas în spate și să vorbim despre așteptări, pentru că trebuie să fim complet realiști. Suntem în mijlocul unei canicule de iulie, nu-i așa? Obiectivul nostru acum este controlul daunelor și atenuarea stresului, în niciun caz grădina aia perfectă de pe coperta revistelor. E absolut normal ca plantele să arate un pic obosite când temperatura de afară sare cu mult peste zona lor de confort. Scopul acestei analize nu e să vă vândă magie, ci să vă ofere uneltele pentru a reduce stresul plantei și a o menține funcțională, ca să prindeți recolta aia de la sfârșitul verii.
Uite care e marele paradox aici. Nu trebuie să confundăm soarele bun cu soarele care arde. Instinctiv ne gândim, plantele iubesc lumina, trebuie lăsate la soare. Și da, evident, roșiile, ardeii, castraveții adoră lumina, fără ea n-ar mișca nimic. Dar atenție, în timpul unui val de caniculă, soarele bun devine brusc inamicul public numărul 1. Problema reală nu e lumina în sine, ci temperatura aceea extremă care se acumulează direct pe frunze și fructe. E o distinție subtilă, dar absolut vitală. Dacă o ratăm, se riscă pierderea întregii muncii depuse în primăvară. Așadar, iată traseul explicației noastre de azi. 1. Diferența dintre soarele bun și cel periculos. 2. Cum arată de fapt arsurile solare. 3. Soluții corecte de umbrire. 4. Sfaturi țintite pentru roșii, ardei și castraveți. 5. Marile greșeli pe caniculă și, în final, recapitulăm pașii următori. Bun, să trecem la prima parte. Soarele bun versus soarele periculos. Aici intervine un concept fascinant pe care îl numim efectul de umbrelă. Știți obiceiul acela super răspândit de a tăia și curăța masiv frunzele de la baza plantelor vara ca să le aerisim? Ei bine, trebuie oprit, mai ales acum în iulie. Acele frunze sănătoase pe care mulți abia așteaptă să le taie sunt de fapt niște umbrele naturale perfecte. Ele creează un microclimat care apără fructele de soarele necruțător. Dacă se taie aceste frunze pe canicură, razele directe vor prăji pur și simplu fructele expuse. Nu se mai coc, efectiv se fierb pe plantă, fără nicio exagerare. Partea a doua. Cum arată mai exact aceste arsuri solare? Când șocul termic lovește, lasă urme destul de urâte, iar simptomele sunt complet diferite în funcție de legumă. La roșii, de exemplu, daunele apar la început ca niște pete nefirești, albicioase. În câteva zile, zonele acelea se întăresc ca o coajă moartă, complet necrozată, iar pulpa e compromisă. În schimb, ardeii, ei reacționează mult mai dramatic și mai rapid. Pe pielița lor apar zone scufundate, uscate, subțiri ca o foaie de hârtie, de parcă ar fi fost trecuți prin flacără. Diagnosticarea asta vizuală rapidă e esențială. Chiar dacă fructul respectiv nu mai poate fi salvat, măcar știm că trebuie acționat urgent pentru a proteja restul recoltei. Mergem mai departe la secțiunea a treia, soluții corecte de umbrire. Și aici vine un avertisment uriaș, probabil una dintre cele mai triste greșeli, pentru că pornește din intenții bune. Dacă încă se păstrează tunelurile de folie sau materialele textile folosite primăvara contra înghețului, trebuie date jos, acum. Păstrarea lor pe culturi în iulie transformă grădina într-un dezastru absolut. Ele blochează aerul și captează căldura radiantă. Se face literalmente un cuptor acolo sub ele. La temperaturile alea, polenul devine steril, florile se usucă, cad pur și simplu, iar fructele mici se desprind. Practic, planta își abandonează recolta ca să poată supraviețui. Deci, care e soluția? Plasa de umbrire. Și avem 3 pași clari aici. Pasul 1. Alegerea unei plese ușoare, cu aproximativ 30% opacitate. Nu vrem să ținem plantele în beznă, ci doar să filtrăm agresivitatea razelor. Lumina de care au nevoie pentru fotosinteză trece liniștită. Pasul 2. Montajul trebuie să fie ferm, tensionat deasupra culturii. Nu aruncați plasa direct pe frunze. Și asta ne duce la pasul 3, care e crucial. Asigurați un spațiu generos de aer liber între plasă și vârfurile plantelor pentru ventilație. Aerul trebuie să circule, mai ales dacă spațiul e lângă un gard metalic sau un perete de beton care radiază căldură ca un calorifer toată după amiaza. Secțiunea a patra, sfaturi specifice pentru roșii, ardei și castraveți. Fiecare cultură are vulnerabilitățile ei clare. Hai să le luăm pe rând. La roșii, regula de aur e umiditate constantă. Fluctuațiile mari le crapă. Folosirea unui strat generos de mulci este perfectă pentru a ține apa în sol. Tot la roșii, mare atenție la îngrășămintele cu azot pe caniculă. Azotul forțează creșterea unor frunze moi vulnerabile în loc să ajute fructul. Trecem la ardei. Trebuie verificat mereu solul cu mâna înainte de a fertiliza. Dacă e uscat, ardei stresați de căldură își vor lepăda imediat florile și fructele mici, care sunt extraordinar de sensibile la șocuri. Iar la castraveți, ei bine, ei sunt masiv apă. Au nevoie de udare profundă și foarte regulată. Fără hidratare masivă la rădăcină, căldura intensă o să blocheze complet ritmul de apariție a noilor flori. Trecem la secțiunea a cincea, greșeli majore pe caniculă. Aici creștem puțin ritmul, pentru că acestea sunt practicile care distrug complet recolta și trebuie oprite imediat. Fără tratamente chimice în orele fierbinți, substanțele se evaporă și ard frunzele instant. Fără îngrășăminte concentrate la amiază, rădăcinile sunt deja stresate și vor fi grav avariate.
Încă o regulă de fier. Niciodată, dar absolut niciodată, nu se stropește cu apă pe frunze în plin soare. Picăturile acelea acționează ca niște mici lupe solare și pârjolesc planta. De asemenea, cum s-a stabilit deja, opriți ruperea frunzelor protectoare. Mai mult, nu lăsați pământul gol neacoperit. Pământul uscat și crăpat ucide viața din el. Și, evident, îndepărtați absolut toate foliile rămase din primăvară. Și am ajuns la ultima secțiune, a 6-a, recapitulare și pașii următori. Să tragem o linie. Practic avem 3 reguli de aur pentru supraviețuire în iulie. Prima, abandonarea udărilor de suprafață, care abia umezesc praful. Apa trebuie să ajungă adânc la sistemul radicular principal. A doua regulă, mulciu. Puneți paie sau iarbă tăiată și uscată. E cel mai ieftin și eficient scut împotriva evaporării. Și a treia, implementați acea plasă de umbrire de 30%. E un paravan protector incredibil care menține grădina în viață chiar și în cele mai aspre zile toride. Aici se încheie explicația de astăzi, dar abia așteptăm să continuăm discuția. Voi ce culturi protejați în momentul acesta și care este contextul specific? Aveți un sol nisipos care pierde apa instantaneu? Un sol argilos, greu? Sau poate cultivați plante în ghivece pe un balcon fierbinte ori în straturi înălfate din lemn? Provocările caniculei arată complet diferit de la caz la caz, așa că haideți să construim o bază reală de soluții în comentarii. Și da, pentru mai multe informații de acest gen, un simplu like și abonarea la comunitatea Totul despre Flori ajută enorm. Până data viitoare rămâne un gând provocator de analizat, privind la grădina astăzi, oare microclimatul creat ajută plantele să respire și să prospere sau mai degrabă le transformă într-un cuptor nedorit? Gândiți-vă la asta. Mult spor și recolte bogate tuturor!